Moșul și baba. A fost cândva pe undeva o babă și un moș. Baba avea o colibă de sare și moșul una de smoală. Într-o zi, moșul s-a pus de gătit ceva de mâncare și, cum nu avea sare, ceru la babă. Babă, să-mi dai un pic de sare să presare în mâncare. Sare nu-ți dau nici un pic, răspunse baba și îi întoarse spatele. Atunci, moșul supărat se rugă. O, Doamne, dă o ploaie să se topească toată colibioara babei. Și se porni o ploaie și un potop de se topi sălașul babei și biata babă rămase pe drumuri. Se pocăi și veni la moș. Moșule, moșulică, nu mă iei și pe mine în cocioaba ta? Te iau, răspunse moșul, dar mă tem nu cumva peste noapte să sforăi prea tare și să-mi sperii caprele să fugă. Doamne ferește de așa ceva! Și moșul o pofti în colibă. Dar, la miezul nopții, când e somnul mai uituc, unde începu baba să tragă la ghioase, de se speriară toate caprele și-și luară câmpii. Apoi, prinde-le dacă mai poți. Ah, ce mi-ai făcut, păcatele mele, tu, baba furisită, piei din ochii mei! Și fugi moșul după capre să le ajungă din urmă și să le dea înapoi. Și tot le fugări prin cotituri, ba pe aici, ba pe acolea, până intrară în tufișuri și le pierdu din ochi. Și cum alerga așa necăjitul moș, iată, în fața lui vine o vulpe. Vulpe! Vulpe! Nu ai văzut niște capre? Ba da, zise vulpea. Dacă îmi dai și mie una, am să-ți spun încotro au luat-o. S-a făcut, nu mai zi odată mai repede. Și vulpea le îndreptă pe potecă, unde o tuliseră caprele. Cum păși moșul mai încolo, se întâlni cu un lup. Lupule! Aoleu, ce-am obosit! Lupule! N-ai zărit cumva niște căprițe? Să-mi spui pe unde au luat-o? Lăcomi și el la o căpriță, să-mi voi să-i dea și lui una și astfel se luă pe urmele lor. Tot fuga fugulița, merse moșul cu limba scoasă de osteneală și bătrânețe și mai departe se pomeni cu un urs. Ursule, nu mi-ai zărit niște capre fugare pe undeva? Ba, le-am răzărit, dar nu-ți spun până nu-mi dai și mie una. Moșul, neavând ce face, primește tocmeala și ursul îi arată unde erau caprele. Și cum le găsi, le mână înapoi cu un băț. Trecu pe la urs și el îi ceru o capră. La colibă, zise moșul, că aici nu este vreme. Mai încolo dete de un lup și îi sări și el cu flanca. La colibă, făcu moșul, că acum mă grăbesc să nu noptez în pădure. După o bucată de drum, ajunse și la vulpe. Dar vicleana, nici una, nici două, înhăță o capră de picior. Puc! Lovi moșul odată cu bățul peste grumazul vulpii. Cum? Așa ne-a fost vorba? Întrebă vulpea. Cumetria se cere, nu se ia, zise moșul. Poftește la colibă să-ți iei partea. Ajuns la colibă, înțărcui frumos caprele și puse de pază dulăii. Haideți acum, zise el tihănilor. Haideți să vă luați caprele. Când ele se băgară în țarc, în loc de capre, le întâmpină dulăii, care se săltară asupra lor, le făcură papară și le cărară sfâșiate în afara țarcului. Și am încălecat-o așa și v-am spus povestea așa.